Vopsim peretele, pentru că a fost un laborator de informatică, am vopsit în albastru și pregătim pentru o sală de clasă pentru elevi. Laboratorul respectiv s-a mutat în altă parte și aici devine o sală de clasă pentru elevi. Domnul Aurel vopsește pereții, repară scaunele și pune parchetul. Este omul bun la toate și are cea mai ieftină manoperă. Nu primește nimic în plus față de salariul de muncitor. Acum, în prag de an școlar, trage tare alături de colegi să finalizeze toate reparațiile din incinta școlii. Trebuie să pregătim mai multe săli de clase pentru curățenie, vopsit, lavabile, reparații, pentru a da în funcțiune săli de clase până când vin elevii la școală, până luni. E mult de lucru? E foarte mult. Eu sunt paznic, paznicul liceului, dar acum e vacanță și nu sunt elevii la internat și veni ziua la jugrăvit. Într-o altă sală de clasă o găsim pe tanti Vasilica, aproape că a terminat treaba. Poderele sclipesc de curățenie, geamurile sunt spălate și totul miroase a nou. Sunt clase care s-a făcut și mobilier, s-a adus mobilier nou în cadrul claselor, în cadrul școlii. Și astea sunt manualele care le vor găsi bobocii de clasa a 5-a. La Colegiul Național Gheorghe Țițeica, anul acesta s-au efectuat reparații în toate sălile de clasă. Suntem aproape pe sfârșit cu pregătirile pentru începerea noului an școlar. Am igienizat toate clasele din clădirea internatului, au fost făcute reparații, s-a zugrăvit. Mai lucrăm încă în clădirea liceului. Banii au fost din fondul Comitetului de Părinți la două clase care s-au renovat complet anul acesta, clasele a 5-a, și din fondurile noastre extrabugetare, dar și de la fondul primăriei. Pe lângă reparații au fost făcute deratizări și dezinsecții. Legislația în domeniu prevede ca în toate unitățile de învățământ să fie efectuate igienizări generale.